Bună seara! Bine ne aflăm la altă moabeti armânească. Azi am oaspită Elena Ciungă. Va să zburăscu cu Elena de zânata ei, de lucrurile ei. Are lucrat mult tu una emborlăchi germănească și va să zburăm niham de cum este lucrurile toahtare emborlăchi. Azi zburăm niham și de miraclea ei. Are mirachi empty limba germănească și cum se vede și de lucrurile ei. Ama știi alții, să zicem, hobby-uri, știi alte interese, ti simferuri, ti muzică și alte multi și va să zburăm niham și de lucrurile ei tu lumea armânească, care este și este de simasiei. Gine veni și Elena! Gine va fai și Haristu Sertica Lezmati. Mi hârsesc multul să hurhescu cu lucrul la tău, tațea că nu m-am întrebat pe un team leader cum este lucrul de cafezu. Tine ești team leader care va zică cum îndare de parei, tu una emburlechit, una companie germănească. Cum este lucrul la tău de cafezu? Protul lucru ți pot să zic este că comandarea este oamenii nema de simasi lucru este să mă îngătan că lucrurile sunt adrate cantitativ și calitativ. Totna. Și vasiu totna să smutrez cu tu rapoarte ca fițu tahinării protul lucru ți lua, dar ved sunt o adreapte, nu sunt o adreapte, ți le lipsește, maca există, iar e backlog, eu va zic backlog, ți va armase de inti, ți nu s-a dră, ți tricut de deadline, am angătat de oameni, mă trezesc cu veți nevoia, ți maca chicăsiră, ți vrea să lipsește să dar, prioritizare, pentru că că zborul tarmânea și tot cum de serie prioritizare. Îți vezi ți lucru fața drari ninti de altul, de tu te Exact. Eu acolo eu asta nangi, scântuia dar și training, ama nu mini neapărat, voi zic că maca am chiro, dar mini, maca nu dar organizarea trainingului pistă mâini pizzăli, acolo eu are nangi, tiațeti au nangi. Și tora eu lucrez mini, to este companie, himtu mesi de tranziție, se vor să alexească sediul principal, tora este tu Germanii și vor să o aducă o România, de un an și în meși, au acum este curhit cu este alexare de sediu și este mult greu cât se oamenii din Germania și chiar lucrurile. Ok, și sunt unele scânti frustrări, sunt unele curmați, că va să dar mai multe lucruri, va să da training cu noi, va să dar și lucrurile lor. Este în cheamăzorii, va să le dăm tuti, va să dăm documentație, pe linga lucrurilor, ți le dăm noi ca pizu, documentația asta e mai importantă că e mai desimasii cât se mas fugă un de la lucru, ațel ți ambiță, lipsa să lasă ștearea. Și apoi sigur am grăpsit tu năturli toată dunia, dar sigur că găsit ațel țigini și nu are dius su ea, fac nu știu să aibă logică, de mălăție asta plău îngrăpsit. Și asta înseamnă zorii. Ama este mușteața lucrurilor cât se înveți ca fizu, transferul de șteare este timini mult, îmi ajută mult și pe plan profesional și pe plan personal, că ca fizu este altul lucru. Și lucrul nu-ți dănăsea și nici nu este repetitiv. Îmi păru mult interesant tu ți desești, ațea că când oare ahtare tranziție, care va zică mutare de lucru, lucrul ți era dratu Germanii, tora smută sladrați voi. Pareia din Germanii lipsește să vă înveță cum să adrați lucrurile, ama ei vă înveță pe voi și ei și chiar lucrul la lor. Găsește-ne mult o ghine că asta este niheam zorii de amânare situația asta și vrem să te întreb desi și este lucru este țivați team leaderul lipsește să mutrească și este mai în sus la zicem manager care mutrește zicem și legăturile anamisa de pareia de Germania și pareia de aua. Tu sunt tu mintiți tu de la bilei zic așa.
Ama cum ved mini, team leader cu humini, este acel om este tu Messi. Are legătură și în dreptul cu Germania, va lucrează direct cu ei și are legătură dreptul cu Parea de Oadit România. Tot când ceva nu sunt ok, treați pe mine. Și mine voi lipsește Zduchescu, veți să plăsă cu Parea de Oamea, zic, băi, eu sunt o probleme, ne vedem, voi cum minduiți că lipsește soluția, care eu lipsește să o alexim. Dar pe mine necât aței de Germania și le zic cum avem noi minduit și așa. Voi zic, eu fiu intermediar. Yeah. Aia este lucrul la meu, o să fiu intermediar și lucrurile să meargă bine. Dar pe aia, sigur, și managerii au rolul lor și așa. Ama pe liderul este și pe partea administrativă și pe partea a procesului. Managerii sunt mai mult pe partea administrativă. Ei au lucru mai mult pe resurse umană, pe raportare, cifre, ziceam așa. Eu am lucru și cu partea tehnică, am și cu oamenii. Adică, asta este. Găsești mult limpid că lucrul la tău este cu oameni și ți-va ți părut mult di simasi tu țin și tini, este că anda tiloară tu este emburlăchi, tu este companii, Parea nu era aici, nu era cană. Tini fruș prota luată și borgia ta era să afli oameni, să dar tini Parea de la țiva, să dar Parei de oameni care scoată să ia lucrurile astea de Germania și să facă lucru bun. Vreau să te întreb, cum fu toată căftarea asta? Tini te luară și să zici, bun, tini va să afli mai larg oamenii cu care să lucrezi. Cum fu? Prota lipsea și zic că nu mine fui prota am angajat prima persoană angajată ti departamentul ăsta. Mine nu aveam manager când am grupsit mini contractul, zicea, super, știi? Dar apoi a venit managerul și eram mini și cu ea și atât. Și noi lipsea să fim 3 team leader, că aveam 3 micro-departamente, zic așa, și managerul mare. Și ne aveau băgat acolo și ziseră, ok, voi lipseaște să învățați toratul 3 meși, tuți să darau la noi. Era multă zori, era multă informație, maști 3 meși. Și după aceea scăftați și oamenii să vă adrați echipele. Noi nu aveam colegi, alanță timp 2 team leader, nu știam ce să adrăm. Aveau cârpită vineri m-am amunat, după vreo 2 meși. Maca vineri după 2 meși, alanță 2 team leads. Mine aveam aproape abitisit training-ul de transfer de ștare team minute, ca să dar un fel de, cum zic, overview. Și manager a zis, ok, Lena, tine hitul bitisită, va te iau maș pe tine să adrăm toate interviurile sau cât mai multe putem. Și maca pot și alanță piciori, îi băgăm și pe ei. Și cu Zori, că noi eram în februarie, Sony de februarie, și tu protul de april lipsea să avem toată Parea de vreo 15 oameni, inghiți oameni așa. Și cu Zori, că tu 2 meși avem vreo 60 de interviuri, ceva și transferul de transfer de șteare, că lipsea lucruri ca fizu, mandamusi ca fizu și era multă Zori că nu aflam tot cum să drăm. Deci când ori aveam înainte să drăm și că te dau interviuri de luăm, că second opinion, zic așa. Fuzori, am apuntul Sony ne îndreaptim. Vină oamenii, ditaței și ai zis armaseră vreo 15, ceva așa. Și ne adrăm puntul Sony Parea. Și pe lângă asta, și malai, din noi câte asta s-a drat, s-a curhit cu mesii de pandemie. Și atunci era mult greu câte n-am avut oameni, aveau lucruri ochiul ăla. Și nu vreau să fugă de lucruri, că aveau frică, că ziceau, păi, domnii am lucru bun, că ți să las mie lucru, să curchesc cu la ței, știu eu, va zi băghine, nu va zi băghine. Și pot să mine mi-am găsit lucrurile tu mesi de pandemie.
am aminit cu alcătului și puteam să chităsesc. Dar apoi erau oameni, și avem la interviu, vreau să fugă de acolo, nu aveau atât mare interes, și tu ți-a dat că nu au atât mare interes, nu știi ca va țarmână, mă nu se va țarmână. Dar apoi erau oameni, nu mai aveau lucru. Că tot ația că era pandemie și aveau rămaseră fără job. Și aveau născând să meși, nu aveau lucrat aici. Și aveau intrat într-o anxietate de astea, într-o depresie. Puteai să-i duchești, să știi, vrei să zbrăști cu ei, să vezi. Mai erau atât curmați de mental, să vă spun, nu fizic, mental, că era și noi ne dădea și o energie negativă, cum să zbrăm noi tora, ca să-i băghini, zbram și alții, aveam și alții moabeți mai informale, nu mai știi lucru, dar să-i dăm așa ca un fel de icebreaker și așa. Tot să ne aflăm, fugini, dar este o experiență în țină la agrășescu și lucrul cu interviul, că ca să parea tu în companie, nu-ți dă să știi ca nu oară. Maș că tu ți-a cu 2 mesi mult intensă, că lipsea să luăm de la zero tuti. Și tu arată în interviuri, nu ahăt, zic, smicurm. Nu este un vade, nu ți cana lipsește să afli spre hingeți oameni sau hingeți oameni până tu ziua X, să-i dăți. Și lipsea să ia afli că ți-a dus lipseau să apurchească tu ideazul, că treningul apurcheat ideazul. Și magre. Lipsea să bătuți din oară. Cum te îndrizeai tine? Știi că azi lipsește să zburăști cu un om, ți va zină să lucrează la voi. Cum te îndrizeai ninti să vezi omul ăsta? Prota divăseam CV-ul. Ți-am grăbsea acolo, era prima imagine, eu vedeam a omului. Tora tu domenia asta de limbi xeni, cum eu mini pe limba germană, nu hima și mulți pe piața muncii din România și mai mulți ne știm. Ne știm companiile care ți-a dar, sunt mai mulți le știm. Avem interviuri, avem soț acolo. Și protul lucru ți-a dar mini, din partea asta tehnică, mă trebuie să-ți de experiența. Eu dusi câful la IBM, câful la Schenker, câful la Microsoft, nu știu, Cisib, Wipro, toate companiile. Și mă îndoiesc cum, pe ții departament, că era pe contabilitate, accounting, că era pe settlement, că era pe CCB de titulurile de operațiuni financiare și nu financiare. Dar apoi am îndoiesc cum că am vrut soț acolo ăsta să întreb, fără manager, cum este omul, cum nu, tot și mini poți ne dar o opinie de la interviu, la un interviu omul îți vine. El ți știe, el îți vine. Și mie de apoi avea să iau apoca să mă ca am pisti pe el, mă nu. Și un second opinion de la compania lantă este binevenită tot, na. Și ația mă trebuie să, băi, știu pliver acolo să întreb cum lucră cu el, nu lucră, că țin înduierea ația companiei de ațel om. Asta e ți-a dar minu prota oară. Dar apoi ne-am grăbsesc până stântia întrebări generale. N-am multe ori de bagă de întrebări la toți, că mi-a spare de mult să mă sunt întrebările astea. Și tare îți dau exemple, întreb ți-a dragi la compania X, care erau borgile tale acolo. Ți-ți avut mai multă hari, sau eu ți-a avut mai multă hari, tu ți-a când un om și-a lăsat și lucrurile de mai multe ori, tu ținți ani, ziceam. Ți cripări avuși pe oară la lucru și cum tricuși de ele, cum adrași și tăstreți de scop. Și tot ideea este și pe mine mi-ajută mult că poți duchezi cu detaile în aceste întrebări, mă că el este bun, mă nu, ti lucrul ți-l captă mine. Și că mă că este, ația el captă. El mă simți că ai avut multă hare să crezi de tu departament tehnic pe IT și nu are nicio legătură cu lucrul ți mine, nu am. Și eu, tot ația că este în cheamă tehnic de dar mine, poate să nu se disească. Bahia lui are mai multă hare lucruri repetitiv. Mini job nu este repetitiv, poți zic, sau viceversa.
lui si bă mult dinamic și lucrurile mele se bă repetitiv și știu că mă să le scary. Și nu sui disești cu noi. Asta este, minti să hurhească interviul. Piškur, to poate si bă, zicem, bun, tašteri, štaceți mutrescu vașțiau, va să aibă vreo interviu, maxus tu a hurhita de zânati, ți dăsi Elena că caftă. Bun, tini mutrești să prota care este omul, iumata lucră, asta este ghini desi spate, când o fuți de iuva, sala și una în tipul si bună, ma poți, nu te încași cu toată lumea, să un om ți lucrează ghini tu parei, că ție în tipul si alași, va să știi băși cam alargul că lumea să știi, lumea este nică. Și lumea întreabă unde lantul, cum este ațelom, cum este lantul, fați-s lui iau, fați-s nu lui iau. Lipsește și ție adrași de lihia și lipsește și cum te uidisești să tu locului vrei să te duci. De partea asta, tini, cum a avut și cum ai duchiarea asta de știi că un om se uidisește cu voi și nu? Este și cum este el ca om, ama este și o duchiare personală a ta când iei interviul? Zic, eu dauli. Tot n-a avut ea și o inteligență emoțională. Nu puteam să chesc cu omul cum este body language și așa. Zic, mine este când dar un interviu, tine lipsește și știi mult din lucrurile, dar lucrurile omul nu caftă. Eu nu pot să dar un interviu, ți nu știu. Maca știu mult din procesul, tu ți lipsește acolo, titlul de om, de caracter lipsește, se bătă, el poate să dar lucrul acolo, dar pa știu ți mă poți caftă. Doar asta cu body language, cu așa, și ajută, normal că ajută, dar nu sunt n-ai de simasi, sunt tutti de nuoară, sunt așa, multe puncte ți lipsește atinse. Este nema, de asta zic, prota lipsește să știi tiniții lucru ai și apoi alant. Desigur, și candidatul lipsește să știi mult ghini cum să vindă, ți abilitări are, el să li șuță în așituri ca eu să mă dar pe mine să-mi piste, zic, ok, este tamam. Este un exchange de șteri, unde alantul, interesant. Muito interessante. Este ca un turli de joc, ca un turli de tango, nu? Un joc, exact, este ca un joc. Poți să aminți, nu să aminți, n-ai mai multe ori, doi aminti. Este win-win. Em tine vrei să afli omul să lucrează la tine tu parei, omul va să află un loc, eu poate să lucrează. De toate interviurile astea ți le dragi și ți interviuri ți-ar mai să tu minte, așa? Am dau, un ți a avut loc și un nu a avut loc. Una oară vine un CV pe una fată ți o avui mai mini colegă pe ea și va chiar și mine aveam adrat training la altul job. Au așa mai mulți ani. Și acolo ea tu la CV aveam grăpsită că ea are experiență în domeniul la țea companie de 3 ani. Mine eram acolo și nu era de 3 ani fata acolo, avea fata și zoniții un an. Toată că până spun și zuțiva și. Dar apoi aia zicându-i, băi, nu mă dați în minti, a sunat la companie, că aveam manager, aveam soț și așa. Și zice, de alihea, și zubără 6 mesi și puțin, dar aveam grăpsită tu CV 3 ani. Și când îi petricut mail-ul care zmate de interviu, apându-se că ea nu mă dava să interviu, că își duci că este job nu este tia. Că aveam vizută mail, nu mă mea acolo. Asta permit, mai mult o zic de aceea că, bă, nu arădeți tu CV, că este turli, zic, că mai mult tot este domenii, nu chim noi, eu nu chim atât mulți, chim puțini. Și nu arădeți, ziceți de aliheații spații, că născântiori nu lipsește atât mult tu experiența, născântiori lipsește tine ca om cu hii, că el antisculeață. Bună, asta este una urnimie bună, averlo, să ne ținem după țifu de alihea. Exact. Apoi mai avem, ziceam de neavra,
a voi în interviu, ținu-va la Gărșescu Canoară, cu un șciorțitor, este mica, lucrează cu noi. El, măratlu, fu antreprenor înainte de pandemie. Avea urchită în cafeterie, în cafenea. Am venit pandemia peste el și vindu Puntusonic, că nu m-a putea să țină deschisă. Și fără an, cam așa, nu a avut aici job, nu și afla, câte nu vreau la mai multe companii să neagă mama că el nu avea experiență ca nu arăt, că el tot n-a fost antreprenor, nu avea corporație, zic, experiență, în local. Și Puntusonic a ajuns la noi și puteai să-l duchești, să duceai de neagră. Aveam anxietate de asta și o depresie, nu puteam să sconeți un zbor de la el, țăva, și era mult bun pe franceză. Și noi n-am să ne avea hârsită că nu aflam un pivăr bun pe franceză și nu atât multă experiență. Că noi, mai eram tranziții, noi curcheam de la zero, nu lipsea atât multă experiență, cât lipsea, sigur, mai flexibil omul, așa, și știam care va sigur clipările mă largă cu ații de Germania, vreau sigur cât și doar noi nu vreau mult pe șcior la estul și nu știam ți să adrăm ca să putem moabita că el era și când știa că nu va să ia estul interviu ca nu are, că ea este acolo și pe sigur. Că a avut multe experiențe urute ninti nu la cană și mindui gine oama și voi nu mi luați, cum nu mi luă cană pântora. Și putea cum era și fără chefi, fără... Știu, țin minte că aveam îngrăsită cu managerul acum, aveam să ne-am interviu și zici, hai să alăxim disprofesional, să exemplu partea informală, zici. Și nu știu cum întâlnia în ea să-l întreb de muzică. Și îl întrebai care este genul lui, iar e mai multă hari. Zic că rock music. Și hurhim și zbrâmbără pe 30 de minute imagini rock music și toate concertele din București, și să alăxi așa de la 180 de grade. Wow, fu super, super moabete ați avut. Nu că era din muzică, ți așa că... Îți descrisi. Îți deschisi mult, și hurhi singur, fără să zicem noi, să permitusească și cum când era tu antreprenor și cum oară să avea dus tu anglicii și a lucrat acolo în experiența lui, fără să zicem noi, și că permitusea el liber și că se avea relaxată mult. Și nu va să avea și asta este servicitora, el adică lucrează la noi și asta e unde ne-am duruți avem acolo și toți oamenii vor că are un suflet mult mare și este mult empatic și înviță! Puntusonic înviță, ca tu talanță, înviță lucruri lui și că doar are și experiență. M-a zbărut, v-a spugă, are experiență. Nu va lăsa bărșesc. Este un permis bun, tața că când ne-am la văr interviu, nu lipsește de prota să ne minduim că nu va ne ia. Lipsește să vedem cum va să iasă, cum va să neagă, că poate să neagă ghini, poate să nu neagă ghini, ama să nu ahurhim minduind al lui că nu avem cum să luăm jobul zânata, nu avem cum să o avem. Asta este una urnimi bună, minduesc cu tu lumea asta când îți cafță job. Are și situații, anda minduesc cu că omul este bun, este lucrător, are experiență, ama nu este luat, nu este aleptul. Tora, cât că ditila că si de latini poate câte vâroară se este mult bună, ama să nu te ia compania, tățea că nu va te uidisești tu parei, ama nu că este un căbati latini. Nu va te uidisești că este altuturlii pareia. Are multe situații. A avut și ahtări situații, minduierii, oameni care era buni, ama nu te voi. Și mini. Eram la un interviu și îmi zisere că eu am experiență mai mare și nu puteam să mă ia atâția că zisere, băi, mini va te iau. Tu mi-ai de interviu, mi dânăsiră și îmi zisere, băi, eu pot să iau. Maca de alihia vrei, am știu că nu va să aibă hare, că este un lucru, tine vrei spus de atâtea companii de este lucru și au este iria. Tine de alihia vrei zi la noi și nu putem să mai tantă ceva, că și de alihia. Mine personal nu a voie să mă bun.
știu altul team leader, ți-a drău și în interviu. A avut ca și una fată mult bună și noi vreau mult că se avea ștari, mult era pe limba italiană, ți-a. Nu zic eu aveam adată și o ofertă mare de țică, dacă fata ea tot te-ațea că vreau mult. Am avut problema că ea era mult cum să spune zborul când îți mocănea și în ghinitora. Cum? Ți-ți agresivă, era vulcanică, era, cum zic, nu are anzeană, știam mult ghini cât de bună este ea. Nu știu toarea, nu e toarea zborul. Niham perifan, mansus de perifan, și niham sminduia că este mai bună de tu țalanță, nu? Și de alicia era bună că ți-ți vedea de CV, ți-ți zburat, ți mă abete avea tu interviu, ți-ți vedea că știa pe asta. Și de frica colegul meu era că nu va să achicăsească cu aței dit parei, că ți va sigura și noturi de inhibare, da, pe alanță. Și cu mari zori, știi? Și te apazi gândea, ok, fughini, nu fughini, că ideea din ofertă, că eu vreau că era un om cheie, putea să un om cheie. Era și frica asta. Până Sony nu m-a vruia, că ți arată companie ideea de contraofertă și nu m-a vine și până Sony cu și ține magini. Zic, bă, noi căftăm și oameni cheie, va să avem mult angătan, cum dar să chicăsească și cu parea țiu chioloa este acolo, țiu avem și să învițară în coalanță, nu poți să aduci un om ți este total diferit de ei. Va să aibă țiva vră sămiță ți să chicăsească. Pentru să ne him oameni și dăm la lucru mai mult de 8 de țihăți de adun, ei că him acasă, ei că him la lucru fizic. Și va să ne chicăsim, să avem unăturile iria, zicem, că este pe vără hobby, că este pe vără, nu știu, experiență, că ne lucrăm la loc, companie, vără oară. Sigur, este că oamenii să aibă moabeți și ajuns bine să aibă moabeți. În greacă, cum este omul și ca să treacă zilele ghini tu parei, cum este el și în afară de ți știi să dar în afară de ștari, cum este el ca energie, cum este el ca purtatic, și este în greacă, multul. Tu, lucrul tău, ai adrată și multe trainings, care vă zic că sesiuni de prăxare. Eu te duceai tu alte craturi, dar să înveți de la emburlechea de acolo, de la compania de acolo, ți lipsește adrare și apoi te turnai să dare acel lucru tu România. Priu erai și cum ți păru experiența asta, să vezi cum se lucrează tu altul crat? Eram tu Viena, Austria, eram tu Irlanda, Dublin și eram și tu Germania. Tutte e trei era di tranziție, tot așa. Nema mare di masimasi di tranziții di tricuitora, este tu nica, tu mesi tu nica nu zbitisi, că este un departament mult mare și am poți permitusescu de ația de Viena, că ți acolo și doi un mes și fu prota experiență dimineața care tu dau în 17, așa. Și poți zic, este ca ții oameni, ok, în general, ți duci, lucrează cam pe agalea. Hin relaxați și fug relaxați de la lucru, nu-ți vată, noi așa ca, nu ca mâini, și ca mucani și ca tu, iau de partea asta din sud-est și așa, partea de est, ne vătămăm cu lucrul. Sim 100, tu 100, dau 100, 300, să-ți vadă omul că, vai, cât bun him noi, cât știm, cât putem, workaholics, știi? Ți ghini natural. Și nu e ghini în scânturi, că ți masa dar un mes, 2, 3, 4, de dau 100, tu 100, dar te curmi, te vațăni și numai ta e productiv. Asta e
dau stămâini concediu, țiva și că îl îndădește. Ei sunt, cum ziceam, cam apea, agalea. Lucrează ghinii, cum zic, cu lucru, break-ul este break, zic, pauza. Când sunt tu pauză, ca nu am brăscut de lucru, noi nu izoli, sprântițuți sib, știi, lucru, știi, ei nu, ca nu am brăscut de lucru, și ad brăsihati, când eu dau sicații, de bine și de abără dau sihăți, mă abeți și la o pauză bună. Ți luai mini de acolo, atunci o luai că eu mi lucrai foarte mult cu germani. Și ei sunt mult mai organizați, nu pisti cum avem, noi avem pisti pe oameni de protauare, ei nu ahtari, nu sunt așa, ei te lasă, lucrezi cu ei, cu bran și așa, cu multul chirot să da pisti, te înveață, au mult angătan cu ți-adari. Și nu, e bună organizarea asta cum dar ei și e bună și așa că nu-i gine să ai pisti pe om tot de noară, nu știi. Ca să demonstrezi cumva că tine e bun, că tine ți-a dat lucrurile și ei, dar pe aia după ți-a curchesc cum să am pisti pe tine, nu valchier ca noară, ca ajutorii, ca soții, ca cât îți vrei. Interesul este germana ei are multă hare și așa. Dar documentațiile, într-adevăr, ei nu le-a dat tot limba engleză, ei le-a dat în limba germană, de aveau ananghi de oameni din limba germană. Și nu pot zic că erau foarte organizate, am avut multe explicații, aveau multe detalii, pot zic. Și tine lipsea să le iei și să le ia dar tine ușor schiba chicăsiti, te alanță. Ama, ei erau acolo, tot ne ajutau și Chineam de-apoi în România și noi hai, să dăm și alantă și intram așa într-o acolo cum și deam arhati și aia pe minduiare, asta țiva să dăm, de-apoi ne turnam România și acolo haosul. Și este gine să știi nu him ahât workaholics, tămâhiar-te lucru, că nu poți să ești așa, poți un an, ama nu poți hingiți ani să ești așa. Lipsește să le bați tu zigă și să ai un sinur, aia este bana de lucru, aia este bana mea. Și eu îți dănăsește una, hurheași talantă, nu vă să le misticăm tuti. Așa este, aveam doar un mic permită și eram tu Viena și aveam scânti probleme în România și cu mine și cu colega care eram. Aveam rămas să ne cheamă mult tu birou, ca să putem să ajutăm pe ficiorii din România. Și noi nu aveam trei aici, să închidem ușa când îți fugim, am rămas unde traineria noastră. Și ne-a zis, ok, nu-i zori, așa mine cu voi până bitisiți. Și la ei, la săhatea 3:30, s-a dat năsit lucrurile. Și la 4 și fără cirecțiva și avea sunat telefon. Și telefonul era în el. Doar eu cu colegii mutream un la lanță, sună telefonul, eu sună pândăsește. Și ți s-a drăznit, nu puteam să noi să pândăsim peste el, că era telefonul lui. Și apoi îl avem pe trainera noastră, cum ne zicea, nu mata zbrățe, că zbitisi programul, că avea lucru, putea până la săhatea asta să sună. Tora știi care a mineaua, lucru zbitisi. Și atunci noi ducem, când ne deam România, noi de la ușă, că eram la ușă și puteam câtă casă și sunam telefonul, ne turnam de calita să pândusim, să vedem ce spații, va avea problemă, va ceva. Nu, ei nu sunt așa. Programul e program. Și când îți depisește chirolul de lucru, ahurhește chirolul de bană și nu-ți poate să le mestiți. Așa. Da, asta este bună taștare. Tu te zânata ta te ajută mult, tu că știai limba germanească. Dar acum ahurhiși, cum fudi a învățat tine să zbrăști germanește? A mine, tu tai limba germană, de-aia mi-amintai, mașa este alții în casă.
germană. Protul punct de legătură cu limba germană fu tata. Că el tu n-au ceva și el avea fuzită tu Germanii și lucrează. Mama n-a fuzit și mama și la ali fratele al mama a fuzit după ea. La ali a rămas acolo, doar este cetățean german, tu Leipzig. Are și mă taică mult ubșată și acum ea cu surunia mea zbrăs cu mult germană, că e acolo băneată și așa. Când eram mic, tata se turnă și cu mama. Mama se turnă maunia, dar poate turnă tata. Și avea venit cu șteare, cu țis fața acolo, avea duchit cum bănează ței de Germanii și așa. Am tu ei de lucchiro, mine eram mic, cu surinea mea corhieră și ei cu limba germană. Și mine crescui, de când nu ineau, s-a fuzită și tuxanii și va văzută și cu țis fața acolo, se turnau și îmi și așa în ea, Lena, germana este viitorul și așa. Asta cu germana te vine nu i-a avut aici când eram mic. Și de aceea că aveam iubțitoia, a fost și una presiune, băgai un stismă, tu mesi de mine și limba germană. Zici, nu, noi dauli nu, ca nu ară. Presiunea ginea. Mine eram cu limba engleză, mine eram cu spaniola, că aveam telenovele, alte bilei aveam mine, dar e că muzică, e că alte. Tricur ani și pot zic că tână oară stisma ți-a plăscănit, câțu. Și a voră dichi. Și tata și la lecții, nici ar masit și el îngățea să nu băga câtă multă presiune. Mine luam tot cu zbratul germană cu soția lui. Și cu surinea mea voră dichi. Și tora voi zic mea. Tora am 18 ani și lucrez în companie pe limba germană. Și tot am lucrat cu ei. Mi hârsesc cu căpoașii. În scântior noi schimb încăpățânați când duhim ce mai, nu știu zic zborul pe românești încăpățânați. Stubborn. Când nu ți zic păpânii că mama și tata, că ghini s-a dat și tini nu-ți bași ciorla și că eu știu mai ghini, a lăsați-mi. Născântior va salză și zicești că nu este atât. Vahi ești mai ghini. Him nicht manapud, tuts. Him nicht manapud. Și am dat ți em fendi, em cu surini, toată lumea ți învață germanește, știi, vrei să înveți spaniolă, sigura că nu e de prota. Nu e. Cum zici, nu fu bună stisma, fu un țurlii natural, așa, în mod de apărare. Eu știu și o zic militora, că fu un țurlii de apărare. Tot acolo ajungi. Până să ne fughini. Elena, ai adrată multul lucru și voluntariat. Lucru ti, zicem mai multi domenii, am lucru nipăltit, voluntariat. Unde el este și tu lumea rămânească, am aninte să întreb de ți-a dragi cucetarea mea, vreau să te plăcărsesc cu sindeță îmi dau o zboară de ți lucru tu voluntariat ai adrată tine și de să te ajută ti lucrurile de alihia, ti zânată ta. Noi mai desimasi cu voluntariatul ți le adrai ninti de cetarea mea. Cu Amnesty International și Elsa București. Elsa este European Law Student Association. Este una din mai mari asociații independente de studenții la drept. Eu ți două, nu mai știu, România. Că ea a fost fondată în Viena, cu mai mulți craturi și așa. Și eram într-un departament și s-a chemat STEP, și zicea Student Training Exchange Program. Tu fuși, zic așa, unde rațiunea, când s-a dră este Elsa mare, Elsa International. Se-a drămânat acolo, noi căutam, stagii de practică, de studenți, e cât în România, e că eram noi, că în afară, cu casa de apucătură, am membri, toți erau membri Elsa. Și asta, când capță la stagiul de practică, se casa de apucătură, dar după aia lipsea și să afli și studenții ți-i vai pitreți acolo. Noi eram intermediari.
De asta zic că mi-ajută și mult tu lucrul la meu de capzu, că ne avea dat training-uri pe interviuri. Ne învăța cum să dai un interviu și cum ești intervievator și intervievat. Cum să dar când lipsește tine, îți bați întrebările să afli omul și cum să dar când tine vrei locul și să bagă alte întrebări, cum să apândesești. Ne ajută mult, asta mea. Doar nu am experiență în resurse umane, nu am adrat ceva și pe partea asta. Am lucrul de voluntariat, doar mi ajută la lucrul de cafezu, cum zici, și de-a primit seama cum a dar mine cu CV-urile și cu interviurile de lucrul la meu. De acolo ne învițai și pe ajută mult. Asta este una. Alaltă, Pete Elsa a ajuns și la Amnesty International. Amnesty International nu știa mult de ea. Cât în România nu era. Cât avea să avea drată de 2-3 ani, atunci, cred că este 2014 așa, de un fată, Maia Ionela Ciolan, parei Amnesty International Bucharest Group. Ei că nu avea atunci personalitate juridică, am adrat un lucru mult bun și eram ligați mult de Amnesty Deutschland, Amnesty Germania. Și Marea asta, el să avea parteneriat cu cei de la Amnesty București, că mulți de acolo erau de la Elsa. Și cât au ajutor. Hai, ajutați-ne că vreau să adrăm, nu știu, campanii și am anaghi de oameni și ne și mine unoară și ne-a avut cât multă hari. Că ți-a este una care despre că n-am mai organizație non-guvernamentală, internațională, ți-a dar promoting, ți-a dreptul la oamenilor. Ațele ți sunt agrosite tu Carta 1 de Declarația Universală a Drepturilor Omului. Și este și mult virtuoasă. Cât pe Ninga, că cred că luă și premiul Nobel de pace, vizui cât simasi are lucruri ți se dar acolo, campaniile, am văzut când campanii, Right for Rights în grupsește, dar petiții, de bas presiune pe guvernul de cratului sunt probleme respective, dar să oamenii să ajută să alexească legile ți sunt opresive. Tu ți mutrești în drepturile omului. Mult umșați să dă acolo și eram în pare mică, ți invitai de acolo, lasă-ți acum deschisi mintea că duchi că sunt milesi au bilei mai mari ca noi, clipări mai mari ca noi. În afară tuxeanii, zic, nu mai știu Europa, știu Africa, știu Asia și așa. Prota era când unițai acolo, era mult organic. Tot și când vrei să fii membru Amnesty. La Elsa cu alturile acolo. Elsa era totul mult organizat, aveai una perioadă de mentorat, deși în interviu te-a spus, după perioada de mentorat, dar un proiect, după proiectul îți ai mentorul și zicea, tine hi bun pe aici departament, am că vrei poți și acolo, dar apoi ai una pofă de adun cu mentorul, care este departamentul de tine hi ne-am uidisit. Care vă zic că la Elsa era ca la un job cum lucrăm toți. Te duci acolo, ți vrei să dari, și altul care ți poți să dar, te udisești, așa tare. Tamam, așa era. Mult organizată era. La Amnesty nu era așa organizată. Că ți eram și veneam cu știare de la Elsa, o adrăm schibă. Aveam adrat interviuri, că ți eram în țară, tot și acum adrăm interviuri, băgăm documentația și bună, adrăm departamente, Ahorhia, de partea de marketing, de partea de PR, de departament juridic, de Amnesty. O alexim și o de adrată maghini. Dar cu aia, asta ți-a drat mine la voluntariate. Mă ajută mult tu lucru, partea de interviu, super important. Așa că pentru Sony ți-a dar tora să leagă de ți-a drat și unde erai ca manică, erai student, învițai și pentru Sony o feliciși ți-a drat și tu voluntariat, o feliciși tu zânati. Am acum fu lucrul tu lumea românească, cum fu la CTRM. Tine fu și prezidentă CTRM. Mine nești la CTRM, anii 15.
Și m-a amânat, după aia 2018 candidai și luai președinția. Tot, iara, când ajungi la CTRM, mini știam de CTRM, de era manică câțe și cu surinea mei fără de proteli cu mânduseri și știa că sunt tutti permite sau să dara cloții, cum sunt oamenii. Dar apoi mine aveam și o legătură mult strânsă cu lumea românească de ani de eram mică, că eram și la Nelicitit Mai cu Zoe Gic, Dăscălița Zoe Gica. Acolo îi invitați să jucați și să cântați, nu? Eram tip mică, aveam 5 ani, 6 ani ceva și am adram multe tituri, jocuri românești, poezii de Alexandru Străinea românești. Eram la festivalul în oară ne-a știu Machedonii cu Nelicitit Mai, cu surenia mea. După aia, totalmente ținții, să avea drată de Mariana Bara și Florentina Costa un tabără, iar mâini tu seres gârții și tu mă acolo vreo 3 stămâni. Și acolo eram cunoscută și pe Gina Papacu și pe Zorina Nicolae, Nicoleta Micu, Tania Chihaia, ți m-a mânat după vini și la CTRM și ne adrăm soață mult bunii. Și știam de atunci, de atâția tabără. Vin CTRM și iara, cum fu la el situația curhită, tot ceva organic. Ghineai nu era ceva mult, cum zic, mult oare depsit cu vără provă ti intrată, ti luăm, nu ti luăm, interviu, fuma multul care va gini, care va armâni, nu? Exact, și fu. Și prota nu insinizea că ți aveam frica asta că ei se avea drată pioră, pare ea lor, ți scap mini, pare asta, minduirea generală ți o tuțară studenții armâni când duci în București. Cu toate astea că mini aveam cunoșteare, dar CTRM de la Cusurini. Aveam mini, nu știu, asta. Și când ajung și ea, iara, haos, că mini era învițată tuti bearadă și nu mă știam cum, dar așa ea spare din afară. Când intri și acurhești să dar lucrurile, ducești să caței oameni de pare, știu de alihia ți să dară. Și ai multe te învițare. Doar numai ta era cu drepturile oamenilor, cum știu ție, cât erau mult pe partea de lumea românească, tot promoting de cultura noastră, de tradiții, de limba, să nu agreșim campanii, ți să dra primăvara românilor, spectacole și trebuie preniți din mai, ziua românii, după Nica Lândărușii, cele mai multe foarte culturale la dram noi. Și eram una mușuteață, și asta Nica, una mușuteață. Și tora, ți pot zic, ce tare mea a rămas pe mine, un din mai, cum zic, impregnante, tubana mea de voluntariat, ți la drag. Ți-a rămas în mai mult tu suflet, ți Alexina mai mult, vai. Cât se, la CTRM mi duc acasă. Eu fugită de toate ani de acasă, și când vine eu, aveam dor. Și nu cât de casă, cât de lumea românească și am aflat. Ne aflăm și cu surini, ne aflăm de toate soiurile, ne adrăm soți, știu sigur că avem soți toată bana. Lucru tutai, da. La ce termen lucru tutai. Nu duchești protaora, mă și este. Așa este, că tine indi cu stanța și mindescu că ajută și când te duci tu altul că să băta să înveți, să lucrezi, ajută să ai un loc să te duci, să dar lucru cu alții ca tine, eu ai ducherea asta de acasă. Și m-a atât cu CTRM. A avut lucruri și cu Ien Minduescu ăsta. Cu Ien este un parteneriat luare filiala București. Oricum este și cu FUEN și cu Youth European Nationalities, noi CTRM avem mai multe lucruri cu Ien, cât sunt tineri ca noi. De mine, este parteneriat este super important, cât este un modalitate ca noi să putem să ne legătura cu armânii de Iuțido.
din Macedonie, cum sunt tu, Cristina Iziche Langeara, cum sunt tu din Sârghii cu Marin Ștabor, cum din Macedonie, Angelo și Maria Kucevska, mulți. Etoradă câțiva minții aveam cunoscut în mine, am sunt mai mulți de atât. Și ne ajută, prota că ținem legătura cu armâna mea de Uțido. Și doi, când uneți acolo, nu sunt așa, măni sunt tineri din mai multe mineți cuși fără crat mamă. Ți iau ideile cripări ca noi, vă zic tuta și vor scaftă în drepturi, vor sigur e cunoscut limba lor și cultura lor. Da, ca fi un cu mărși mai puțini bilei. Și când uneți și dar workshop-urile ațele cu ei și este un exchange de știari mult mare, că ei pot să ia născând idei de la noi, cum adrăm noi să adrăm vreo campanii, vreo ceva. Dar apoi noi putem să luăm de la ei, că ți adrară ta să poți să conserve sau să învețe cilimeanii, să dar promoting to dunia, craca lor, eu sunt limba lor. Este un exchange știari. Și când tu sunt să dar și soț, este un maș win. Maș câștig. Și vezi cum adară și alte mileți niți, tu alte craturi și ții lucru adară și ți-i disaște. Și că noi sunt și altă, numai și noi. Da. Așa este, și are și multe istorii îmșate cu limbiții lipsa schiară, ama nu chirură pentru sonitața că știură să află un culai să țină tubană limba și că fații să zburăște și cu alte mileți, să vezi ei ți-adrar. Când mine nu a cât ai să idea și multe ori la el, doar că eram mitită și cu alte turli și profesional și așa. Sunt minte când eram tu 2018, nești cu prestigiul ățătora, el asti tora prezidentul la CTRM și era un ediția Diversity Festival, era un scânti workshop-uri pe partea artistică mai mult, erau pe partea de digital languages, Catherine și cor, muzică. Și eu cu Cristina se înălța de muzică, că doi aveam, ne cheamă șteare, zic, băi, să drămâi la Atlantic, ceva. Noi m-am gândit, noi hai acolo. Și să avea drată, mi-a spărut mult, pe dau ca permit, că mi-a spărut mult interesantă. Ok, ca fi reprezentant al comunității respective, avea venit cu vără permit, cu vără poezii, cu vără cântec de cultura lor și apoi de toate astea ți se adunau, lipsea să căftăm legăturile. Și pentru Sony, noi, tubitisită de eveniment, lipsea să adrăm ca vără spectacol, ca vără permit. Și toate astea lipseau să îndrăgă, ca ții de la digital, că erau filmuleții, ca ții de la teatru erau actorii principali, noi de paginăm cu muzica de background. Și tot așa, moabețile aveau rătății de languages, că stau legături cu permitile noastre, nu mă șuteați. Și unde profesorul nostru era Tunțea, zise, hai să cântăm cânteții de toate mele, ți-au legătură cu natura. Și Tunțea, tu 2018, cât avea scoasă Teodora Calagiu, primăvară, un cântec cadrat de ea. Și eu cu Cristi zicem, băi, hai să invităm pe cântecul ăsta, că era și cam alișor de achicăseare, că era un cântec pop mai nou, cu mai fresh și era mult ușor de așa lanțul de să achicăsească. Și luăm cântecul, îl băgăm, îi îngrăpsim, câftăm zboarele, le îngrăpsim, îi ambițăm pe atâta, zbrăzâcă zboarele. Dar profesorul și zi noaptea aceea și-a îngrăpsit notele, acordurile, că lipsea să le avem. Noi nu știam de să le luăm, nu ținem minte că nici ne-a îngrăpsit al Teodora ceva. Și atât multă harele a avut că tu spectacol băgar de ori. Și asta este și pe YouTube filmulețul. Este festival a avut loc
de Olanda. Și frumușat că saudă și alții minețuță cânti plătu armânescu. Și pe armânești, nu? Pe armânești, e normal că pe armânești. Și saudă și mult umșat tuți, cum ținea. Avea un turlic, nu știu, emoții, era emoționant, era mult emoționant. E mult umșat. Și mai de astea, el mai de astea. Este o experiență internațională bună pentru Sony. Tot găsești de muzică. Știu că ai mare mirachi de muzică. Zi-mi cum a hurhi. Muzica o aveam în casă tot, fără zic în dreptul. Și armâni, noi armâni avem din Iarihari cânti cu jocul. Maia mea, ți-mi minte, Dauli mai, când cânta când eram mică, ștetile îmi cântau pe armânești. Și Pistupsescu, eu, tora zic când eram dipnică, vreo 4-5 ani, minte să hurhesc cu splie. Și Pistupsescu, minica mei, părinții vreau, că aveau vreo dorință de asta, îi petricură să dar pian, la 5 ani. Eram la grădiniță, eram nica. Și la hurhie dar pian, tripărania, dar masi ca hobby, nu pot zic că mi-a drai mini profesionistă ceva, am rămas ca hobby și asta e una turdiții nica o am, ea tu vrea, zic pe și nu vă o agășesc cu canoară și ea e parte de mine. După aia, tripăranie, nu dacă ți-ai când mulți ani la pian, am amânat că nica știu și nica nu a greșit. Și tot chirolul cu pandemia, acum toți lucrăm de acasă. Mine ne spărai mult, tu București, ți scățea așa și fuzi acasă cu stanța, aveam mai mult loc aveam acasă. Zici, băi, șed cu taifa, ți va sigur. Și șed mași în casă, fără să dar țivați, era frică. Știu, ne era frică să ne păși la Duchenie. Nu. Deci, bă, lipsește să am un turlii de exprimare, vreo relaxare și artistică. Mi-aveam curmat mași seriale, mași Netflix, mași dapal, ghivăseam cât ghivăsești și cât lucru să dar, aveam ananghiștituri. Și era mult greu să iau un pian iar ascântul, că gândeam că v-am tornul București și va fi mult greu să dar transferul ăsta. Nu e lișor. Și mi-nduia să iau o chitară. Și eu aveam tu minte de mai mulți ani, deci că nu... Protau aveam în minte ukulele, că aveam văzut la Maria Cocevsta la el, când cânta la ukulele și aveam multă hari. M-a zis numai că tu s-a cu alte instrumente, s-a curchesc cu un bun. Și îmi luai chitara și minima că știam teorie muzicală din mică, ația nu s-a greșea, știi? Poți să dar mi-ați voi nu a greșești. Că fără 7-8 ani să vrei pian. Și mi-a ajutat mult, că după 3 meși am învățat să cânt și la chitară. Cu ajutor. Tania Chihai acum zic, fetele, mi-a ajutat mult, unica am lăsat bună și Agina și ea mi-a ajutat, vedram video, știi, pitrițeam, băi, ghini, nu-i ghini. Și una turlei de relaxare, nu știu, artistică, zic așa, sunt mai multe turlei de discurmare. Și mie mi-e discurmarea și... După aia, maca duchi că nu, muzica, mine muzica tot n-a puțiva mult de sima, ești parte de mine. Ok, lucrul la dar, adică fizu, te dau măcarea trupului, să măcăr. Muzica de mine este măcarea de suflet, hrană de suflet. Și când nu am dus, nu am avut muzică, nu-i problemă, ți sigur, am dus ți sigur. Maca sunt o sunete de nouă, ultima multe, un conglomerat de sunete acolo, ți sigur mine le adus și le duchescu și eu atent acolo, instrumentația ți-adară, ațealantă ți-adară, este mă mușuteață. Tora hurhii să dar și cantul, că zici, boața este acolo, ca nu are un filisi,
și lipsea, știi, să mă cheamă îngătan de ea. Hai, sau dar mai bună, va și vrăoară de mine, nu că va dar vine, vine spierdeți și am atins sufletul meu. Și bine, muzica o ved ca un atelier de terapie. Sunt mulți oameni de dunia, și au trecut cripări, lângori pe terapie, pe muzică. Toată în România nu am văzut așa mult stilul cât cunoscută este atelier. Portugalia sunt un scântifat, și le-am cunoscut doar așa, o săptămână le-am cunoscut. Am găsit mult pe internet de aici terapie pe muzică și are sens, că nu știu, mă minduiești să cânti ori alții un cântic vechi și nu te minduiești că cât vechi este cânticul acela, te minduiești la ți aduți aminte, ți-a dragi tine, tu ți-a atâțel când avea alt cântic. Și asta e fascinant pe mintea umană, cum adară și cum... Și am găsit oameni cu Alzheimer, apropo de terapie pe muzică, țineau minte numai cilimea lor. Și le băgau cântiții și tână oară și aduceau aminte, nici numai lor, și aduceau aminte, ți-adrau când aveau 10 ani, când aveau 15 ani, mult înapoi. Dar apoi am găsit oameni și nu puteau să duchească cicioarele. Nu puteau să le mișcă, nu mă mutau ei. Și pe terapia asta, pe muzică, nu știu exact cum adrau, că luau legătură cu omul acel și adrau ei vreo cântic și apoi le băga de mai multe ori și nu știu exact cum este, că voi să captă mai mult pe partea asta, mi-a spare de viitor, că mi gândesc că viitora și va să bă și usmetele, lucrurile. Nu știu, ți-adra la mintea umană de dână oara hurheau cât încheamă sneagă. Și a scăpau că erau bără blocajul în mintea lor și cumva pe muzică dădea o relaxare pe stupsescu și a hurheau sneagă. Muzica e mult de oameni, avem de tot, de a hurhi răzbată de pălmi și mai era muzică că nu aveau instrumente și întotdeauna când ai dat de genuri de muzică, de toate milețele, de toate soiurile de oameni, ți-ți vrei afli, ți-ți vrei și maca nu are vasibă, sigur, va să iasă și alții. Asta sigura. Mult îmi șați de seși nu știam de oamenii a greșiră tuți au Alzheimer, ama nica așa aduc aminte vără muzică și acel cântic l-aduți aminte de alții, de bana lor de atunci. Timiserții părea chiruti și li ia iara înapoi pe cântic. Nu știam mai este lucru. Mindesc că este vrăturlii de timisare, de memorie legată, de ignorism, de muzică. Ți va ținua că simt de bine. Ama este mșata și să ghivăsește tema asta. Cătațea că să dară ca una legătură emoțională, să-i dățem, cu muzica și tot că găsești de genuri, mi-minduiesc că așa este. De multe ori când eram noi nieți vași, cântisle ți s-a văzut atunci, pop, zicem, nu era toate cântisle atât bune. Nica, zicem, artistic, nu poți zic că era ca știții, nica zboară, nu poți zic că era ca știții mușuteați, era un cântic. Mindescu, câte vorbare mutresc la mine și zic, ne-o dor de nu știu ți cântic de când eram mică, ți s-a văzut la televizie, la radio și mi întreb cât se, că cânticul nu este ca știți, ama ne-aduce aminte de chiroloațel. Și asta mi pare mult o ticiudie și... Este ticiudie, ama când ești mic, doar atât de experiența mea. Mine nu pot să fiu mult atentă la zboarele de un cântic. Minima ca minte am mult la instrumente și așa, acolo îi făzi minte. Și doar când zățăștini, când eram mică, aveam cântiții cu toate titurile de zboară, de expresii, de și așa. Și trecură ani și doar le abdu iara
șchivăsesc cu versurile, sau stihurile, Yeah. și zic, băi, asta cântam mini când eram mic, mă șchirături și așa. Știi, îmi dădea, muzica nu, de mine nu este atât de simație, zboarele. Tine, maca ațea muzică, ți dau harau, ți da harau, te mută, te scoate dintr-un stare, maca hima, de mine, cânticul ațel și ador lucruri. Ți dea de vără emoție, tine nu avea venit de vără emoție, mă ți dea de ceva acolo, să-și adoră lucruri, nu izori, doar gen posibil reggaeton, posibil jazz, posibil rock, posibil ți vrei tine. El și adoră lucrurile acolo. Și asta este bunăturile de oameni, poate să dea muzică. Și că te tine mai mult, toate turile de muzică au, zicem, în greacă, ca fi una de ele, cum poate ea și cum și știe ea. Deci tot iau istoria lor, cu jazz-ul, cu oamenii ți era partea cu sclavia, că și dau ascuns, își cântau jazz și nu i-a lăsau. Apoi mutrim la muzica balcanică, cu influențe orientale. Nu putem, zicem, maestru genii bun, maestru nu bun. Tot iau un istorit înapoi, oamenii ți l-o adrară că și duceau ei. Tora cât are mai multă hare un gen, că nu țare, că și mine am avut mai mult o unăturlie de muzică, am tutti vasli, cum ziceam, maca ți da un harau și nu mai are, nu. E mult interesant și îmi pare mult interesant că mine, cum nu am adrat muzică de alihea, un instrumentul, prodlo lucru ți Luduchescu și la Țimi Minduescu, când o avut un cântic, sunt zboarele. Mă abțin muzica. Este ca fi un tiți are mai mult simfer, Minduescu. Exact. Și mine zic ideea, că este după, nu pot zic că mine e mai inteligentă, mai nu că bine. Nu, e că e o maglară că nu avut zborul, e că nu, este după om. Așa este, omul așa este drag, așa are mai multul simfer cât partea ța. Și care? Așa este, ca fi un bagăoară la ți are mai multul simfer, ți are mai multă vrare. Elena Haristoti Moabeti, tora na program de bitisită și ca fioară, voi să bag și a treia întrebări, le avem ca fioară tu când bitisim moabeta. Prota este de să-i vrăzbor armânescu ținai mai mult o țară hari. Zurleață. Aveam minduită din minte și minduiesc că zurleața este. Eu zic că toți oamenii vasi mi cheamă zurlitul bană, că m-aș parăhate și așa nu faci, nu-i bană ația, vai, cheamă să ai momente de zurleață, să refulezi, nu știu. De zurleață și de energie, Energie, bani cheamă, că bană vaște ația. Așa este. Tora desei vără măcar armânească țineai mai mult țari hari? Piperchile zăgârsite cu caș în bana aia. Bana. Și buni. Dramaia, nu, gata, dau-li mai părți. Bunii sunt așa. Și desi ai vră cântic, asta cam azori, desi ai vră cântic armânescu ți țari hari n-ai mai multă? Am multe cântiții. Mi-au hari și multă țări vechi, am și multă hari și pe astea noi, ți la dar pira și cu Teodora Calagiu, cum ziceam, noi, mai fresh, și pot să dau exemplu de că propriul cântic ți l-am văzut în minitul lumea românească, el cânta Maia și cu tetele. Era fata armână cu poala de lângă. Nu știu care l-am găsit, nu știu zic, nu știu iholul și zboară de la ele și este propriul cântic ți mini, nu știu, de deep mic. Dar am învățat mai mult, nu va la gâșesc pe asta și pot zic că the one. Că este unde protele și că este legătura asta emoțională cu taifa. Este legătură cu tutti, pistuțescu și nu știu câți ani când, dar
ea avea și multă care să cântă și vă aștepta și mine iar cu muzica, toți de tai să cântau. Și ziceam, cumva cred că te fugi trițarea asta, generație. E, Așa e. asta este buia. Tata, rămână cu pala de lână. E, și asta timp și atunci când cum se știe în ilustrație un cântec da mai largo de la un bărnul la altul, e. Elena, Haristonica nu are că să lua și unul cu mate de chiroș și duci cu noi și ne permitu și MD zânata ta, MD lumea rămânească ți-a și tu ia MD mirachea ti muzică. Și Haristoșa mutritorilor că și dură cu noi șază și stămâna țighinii vă ne vedem iara cu altul oaspi. Haristonica nu are Elena. Este tot carismatic. Haristoșa vau și un seară mșata tuturor.